Dacă azi în viață încă mai e, mulțumim pentru viață, Doamne, aleluia! Este una ta, toată dacă azi ocoros o să-l mai lucrezi, Doamne, binecuvântează Domnul! Este îndurarea Fiului hai să-i mulțumim, hai să-i mulțumim pentru toate ce-mi dar primit. Să-i mulțumim, hai să-i mulțumim pentru toate ce-mi dar primit. Dar să nu uiți că ești bine, eu hornesc tot. Dacă ți-un soare dulce, trăiască vecia Emanuel, când strugurii vie, cel de trece să nu uităm fierul, este Tatăl. Aleluia! Hai să-i mulțumim, hai să-i mulțumim, dacă nu toate, pentru toate ce-mi dar primit. Să-i mulțumim, hai să-i mulțumim, dacă nu toate, pentru toate ce-mi dar primit. Ia aminte astăzi că ești tu sărat, că Mântuitorul este celul bogat. Trăiască Emanuel, aleluia! Dar cei bogați să știe căci așa se duc în mormântul rege, noi cum am venit. Hai să-i mulțumim, hai să-i mulțumim, dar pentru toate ce-mi dar primit. Hai să-i mulțumim, hai să-i mulțumim, dar pentru toate ce-mi dar primit. Hai să-i mulțumim, hai să-i mulțumim, dar pentru toate ce-mi dar primit. Hai să-i mulțumim, pentru toate ce-mi dar primit. Slăvit să fie numele Domnului. Da, fratele Domnul Iisus, binecuvânteze, să dea puterii. Noi de aici spunem, Doamne, vorbește că